Asta este una din cele mai așteptate mașini. Renault Clio 6 este chiar aici. Și înainte să începem plimbarea și test drive-ul cu noul Renault Clio 6, trebuie să le mulțumim celor de la Renault pentru această mașină, pentru că ne-au oferit posibilitatea să vedem și cum se comportă mașina, designul. Nu uitați, dacă vreți să vedeți și voi noul Renault Clio 6 pe calea Turzii la Renault. Sincer, nici nu știu cu ce să încep, pentru că mașina asta arată demențial, efectiv, și spatele. Avem un design mult mai sportiv față de ce știm noi până acum la Clio. Avem stopurile astea din două bucăți care arată extraordinar. Să vedem dacă reușim să punem și semnalizarea. Așa arată și semnalizarea. Spatele mult mai sportiv. Aici o să vedem ce nivel de echipare avem. Avem o motorizare 1.8 hibrid pe Renault Clio 160 de cai. Avem foarte multe colțuri. Mașina îți dă așa o senzație că te-ai duce cu ea pe circuit. Jantele sunt de 16, ne oferă un confort bun. Acesta este rezervorul de 35 de litri, dacă nu mă înșel. Ce e foarte interesant, că nu mai avem o ramă aici jos și pur și simplu se continuă ușa exact așa, pe geam. Bine, ea este cumva aici, chederul este chiar aici, dar rama în sine, ea nu mai există. Așa se deschide mașina în spate. Nu este o mașină foarte spațioasă, nici nu vrea să fie o mașină spațioasă, este o mașină de oraș care te și duce tare. Dacă vrei senzații și vrei adrenalină, Clio 6 face asta. Adică are posibilitatea să-ți ofere și puțină adrenalină. Să vedem cum se aude ușa la închidere. Sincer, se aude foarte bine. Vedem cum se aude ușa și din față. Vedem și grafica tabletelor. Dar hai până să ajungem la grafică să vedem puțin și sunetul ăsta. Se aude un pic mai bine în spate, dar nu-i rău. Sincer, nu-i rău pentru clasa ei. Avem un design nou și la oglinzi aici. La fel, toată mașina parcă te duce cu gândul la sportivitate. Farurile noi, un design nou la faruri. Lumina de zi a rămas aproximativ la fel. Semnalizarea este chiar în partea asta de sus. Și ce găsim pe partea asta de faruri? Designul ăsta ca un ochi de vultur. Aici teșit frumos. Cât de agresivă pare și de aici, din partea asta. Ce efectiv eu aș numi mașina asta mașina anului. Sunt spectaculoase și aceste faruri. Sigla Renault aici. Avem sigla Renault peste tot în bară. Acesta este radarul, senzorii de parcare. Aici jos găsim o grilă activă. În partea de sus nu avem grilă activă, dar cred că e suficient pentru partea de jos acea grilă activă. Cum se continuă linia asta de la faruri, vine aici perfect dreaptă până în bară. Da, avem un design spectaculos, sincer. Hai să mai aprindem încă o dată. Așa sunt farurile. Să vedem dacă reușim semnalizarea. Asta este și semnalizarea. Zona asta este încălzită tocmai pentru acea cameră. Toată mașina e plină de muchi și de linii drepte, de un aer sportiv. Nu aveau cum să nu fie și pragurile. Nu știu dacă se vede pe filmare, mașina e albă și are reflexii, dar aveam acolo un prag. Te reușim din partea asta să vedem și pragul. Așa arată pragul mașinii. Acesta este. Aici în spate găsim un eleron lung, antena tip rechin, o lunetă micuță. Acesta este ștergătorul de pe spate și să vedem un pic
Portbagajul. Trebuie să băgăm mâna destul de mult, vezi că intră mâna destul de mult. Apăsăm aici pe buton și tragem sus. Acesta este portbagajul. E o mașină de oraș utilă, ea spune eu. Avem destul de mult spațiu. De fapt, e o mașină cu care și poți călători. Chiar dacă este o mașină mică, spațiul din portbagaj este suficient cât să-ți pui câteva bagaje. O să începem direct cu ușa. Avem aici un design de sticlă cu sigla de la Renault. Acesta este iluminat. Avem aici un material textil frumos care se continuă și pe bord, dar până la bord astea sunt butoanele pentru geamuri și oglinzi, mânerul de deschidere în piano black, jos găsim o boxă și aici avem un spațiu mai mic, dar suficient cât să pui o sticlă. Avem exact spațiul ăsta cât să pui sticlă aici. Odată ce ne-am urcat în mașină o să ne lovim de aceste scaune confortabile, moi, cu lateralele mari, să avem susținere, avem prindere ISOFIX și pe față, iar la așezut avem și pe o parte și pe cealaltă o susținere bună, scaunul destul de lung pentru cei cu picioare mari și înalți. Hai să vedem care este vizibilitatea din mașină. Așa vedem în oglindă, așa se vede în oglinda aceasta și așa se vede în oglinda de acolo. Oglinzile au o dimensiune perfectă pentru această mașină, nu mi se pare că ar trebui ceva modificat. Cum intrăm aici, o să găsim un volan care se ține foarte bine în mână. Un pic partea asta mi se pare prea groasă, cel puțin în partea din spate dacă stai cu mâna așa, dar ajungi foarte ușor la absolut toate butoanele. Avem aici butonul pentru modurile de condus, Eco, Sport. Modul Smart își va selecta singur modul de condus, adică dacă calci un pic mai tare va trece pe Sport, dacă mergi Eco va trece pe Eco. Am intrat cu mașina în subteran doar să vedem spectacolul ăsta de lumini din interior, pentru că avem și lumini ambientale care se schimbă în funcție de modurile de condus. O să le schimbăm acum repede, trecem repede prin modurile de condus. Confortul se face albastru, Eco este verde, Sport se face totul roșu. Uite cum se vede linia asta de aici. Avem o lumină ambientală și acolo toate luminile ambientale se schimbă în funcție de modurile de condus pe care le selectăm. Pe modul Eco se face verde, cum am spus, pe modul Sport roșu, Smart este un albastru turcoaz. Bun, o să pornim și la drum cu mașina să vedem cum se prezintă la condus. Până acum eu știu deja motorul ăsta, un 8 hibrid, pentru că l-am și pe Bigster. Știu ce poate. Avem 160 de cai de data asta pe mașina asta. Gândește că e o mașină foarte mică. Mă rog, e o mașină mai mică. Îți dai seama că automat și puterea va fi mai... adică accelerația va fi mai bună, pentru că este mai ușoară. O să ieșim puțin cu mașina. O să încerc să nu vorbesc foarte mult, să las pur și simplu să auzim mașina și cum se comportă. Un lucru foarte, foarte mișto, pentru că noul sistem de navigație de la Renault Clio este chiar cel de la Google și putem să-l punem chiar pe acest display. Un pic să-l găsesc. Da, este aici. Asta e sistemul de navigație de la Google. Îl avem integrat chiar pe această tabletă. Și sincer se vede și foarte bine. Avem o grafică bună, avem culori bune. Da, niciun sunet. Am trecut peste un speed bumper, iar suspensia s-a comportat mai mult decât extraordinar. Efectiv, n-am avut nici un sunet de la suspensie. Ce găsim aici? Partea de Distronic. Dacă dăm de acest buton, avem sistemul
audio, adică sistemul multimedia, muzică, radio sau ce vrei tu să asculți, monitorul eco, fluxul de energie îl vedem aici dacă folosim combustia sau motorul electric, consum 10-7, nu știu de la cât a fost resetat, nu are rost să-l resetăm pentru că noi acum suntem cu mașina pe sport și vom testa mașina așa cum trebuie.
Acum că ne-am jucat un pic cu accelerația mașinii, deși a mers în coloană, n-am putut să profităm mai mult. Da, este suficient cât să-mi dau seama că e o mașină distractivă. Hai să vedem un pic ce consum avem la mașină. Avem în momentul de față consum 10.1, dar nu a fost resetat. Nu am resetat deloc consumul. Astăzi nu facem test de consum. Astăzi am vrut doar să facem cunoștință cu acest Renault Clio. Hai să mai vedem un pic în interior ce mai găsim. Avem frâna de mână, auto hold. Super tare că avem un buton de auto hold. În mașină, sincer, stai foarte bine, mai ales pe această cotieră care se și deschide și înăuntru aici avem un spațiu nu foarte mare, dar suficient cât să ții câteva lucruri acolo. Sistemul ăsta de la cup holder este foarte interesant pentru că se deschide așa. Poți să-l deschizi așa, mă rog, asta nu stă de asta. Hai să vedem un pic dacă facem așa, ăsta e sistemul și poți să-l mai deschizi sau să-l faci așa. Și aici găsim două cup holdere. Sincer, sunt foarte mari, nu știu dacă ai un pahar de cafea mai mic, s-ar putea să ți se plimbe puțin pe aici sau să se verse. Dar cred că o sticlă de jumate stă și mai bine. Dacă vrei să-l închizi, apropo, acesta este magnetic, dacă vrei să-l închizi, pur și simplu îl iei și îl pui aici. Hai să vedem ce faci cu cheia dacă nu vrei să o ținem în buzunar și o să ne gândim oare unde o punem. O punem aici, nu putem pentru că se va mișca și va suna. Și acolo găsim un port de încărcare pentru telefon, un port wireless. Cheia va sta, uite, exact în acel locaș, intră la fix aici. Pentru sistemul de climatizare, deja știm, aici partea de sus avem piano black, butonul de avarii, butonul de blocare, AC-ul, modul auto, unde dacă dăm avem și putem să punem pe auto, pe fast sau pe soft. Încălzirea în scaune o avem aici pe display, reglarea treptelor de viteză pentru ventilație. Mastia, cam ăsta este interiorul. Aici avem lumini ambientale, deja le-am văzut, material textil și moale în același timp. Aici avem un material mai tare. Sus pe tabletă mai găsim niște butoane, dacă vrei, de volum sau butonul de oprire sau dacă vrei să scureți ecranul, apeși pe acest buton. Mașina asta, sincer, o văd pentru un student sau pentru cineva care și-a luat permisul și vrea o mașină nouă. Asta e o mașină excelentă, o mașină de oraș, o mașină sportivă, o mașină tinerească. Apropo, încă o chestie foarte interesantă sunt aceste guri de ventilație care au chiar aici în față, nu știu dacă se vede, îți dă senzația așa de premium. Acum să vedem cât de mult va scădea consumul după ce ne-am jucat puțin cu accelerația la mașină. Mașina nu e cea mai echipată, un nivel de echipare medium, deși avem destul de multe dotări, avem tabletele astea mari, avem blind spot, plafonul negru. Nu știu dacă există vreun model cu trapă, trebuie să întrebăm când ajungem. Dar dacă avem și un model care să aibă trapă, deși nu cred că avem pe Clio trapă. Mașina am pus-o pe modul de regenerare, să vedem cât de mult merge în electric și, la fel cum am spus, luminile ambientale s-au schimbat ele singure automat. Nu am intrat foarte mult în detalii pe partea de meniu și astea, poate o să mai avem ocazia încă o dată să ne plimbăm cu mașina, o să întrebăm dacă ne lasă mașina pe nu știu, măcar pe o jumătate de zi, să facem un test de consum, să ieșim cu mașina puțin în afara orașului, să vedem atunci exact cum se comportă și cum se prezintă mașina. Video ăsta e mai mult de o primă impresie, un prim contact cu nou Clio 6. Bun, și de acum o să vă las să vedeți cum se comportă mașina pe modul Smart Eco. După cum ați văzut, mașina a trecut în Smart Sport pentru că am accelerat un pic mai tare și ia. Da, acesta clar nu este un test de consum.
să nu vorbim și despre consum, pentru că în mare parte aici pe canal vorbim despre eficiență și consumul la mașină. Chiar dacă eu m-am jucat puțin cu mașina, acum când m-am reîntors înapoi la Renault, am reușit să scot un consum de 5,7 în condițiile în care eu chiar am abuzat puțin de această accelerație. Iar asta este camera de mașalier. Ce nu cred că v-am spus și o să vă spun acum, partea de jos de la volan vine cu o piele perforată. La fel, mașina asta parcă e gândită doar pentru sportivitate. Despre selectorul de viteze, dacă putem să-i spunem așa, știm deja că s-a mutat aici sus, iar pentru parking avem aici un buton, îl apăsăm, mașina a trecut în parking, iar butonul de oprire îl găsim chiar aici. Aceasta a fost experiența cu noul model Clio 6, o mașină spectaculoasă, confortabilă în același timp, mașină sportivă, o mașină care poate fi folosită și în oraș, și la drum lung, poate fi și o mașină economică. Mașina asta atinge efectiv toate punctele de care ai avea nevoie în mare parte de la o mașină. Ce mai pot spune? Nu știu, eventual dacă o să facem vreodată un test mai amplu de consum, un drum mai lung, atunci o să vedem exact și ce consum scoate pe autostradă sau pe un drum național. Bun, cam atâta pentru astăzi. Nu uitați să vă abonați și nu uitați că dacă vreți să vedeți și voi nou model de Clio 6, îl găsiți pe calea Turzii chiar la Renault. V-am salutat!